Bine ați venit pe canalul Povești pentru somn. Ne lansăm într-o călătorie fascinantă prin secolele trecutului și evenimentele prezentului. Abonați-vă și dați un like chiar acum, pentru că la finalul poveștii veți dormi profund. Închideți ochii. Istoria începe. Istoria Kremlinului este o parte integrantă a istoriei Rusiei, în care sunt reflectate toate evenimentele și schimbările cheie care au avut loc în țară de-a lungul secolelor. Kremlinul a fost și rămâne nu doar un ansamblu arhitectural, ci și un simbol puternic al statalității rusești, un centru al vieții politice și culturale. Istoria sa este povestea modului în care dintr-o mică fortăreață de lemn de pe colina Borovitski a crescut o structură maestoasă, devenind centrul unificării pământurilor rusești, reședința marilor cneji și țari, iar apoi simbolul statului sovietic și al Rusiei moderne. În zidurile Kremlinului se împletesc epoci și stiluri, reflectând istoria bogată și complexă a țării. În secolul al X-lea, pe colina Borovitski, care se ridica deasupra apelor șerpuitoare ale râului Moscova, a fost ridicată o fortăreață de lemn, prototipul viitorului Kremlin de la Moscova. În acele vremuri îndepărtate, Moscova era o așezare mică, pierdută printre pădurile dese și terenurile mlăștinoase. Viața aici era dificilă, dar plină de pericole, animale sălbatice, hățișuri impenetrabile și amenințarea constantă din partea triburilor nomade. Kremlinul în acea perioadă servea nu doar ca o fortăreață, ci și ca inima întregii regiuni, un centru de administrare și protecție a teritoriilor vaste. Fortăreața de lemn a fost construită ținând cont de toate cerințele de fortificare ale vremii. Zidurile înalte protejau în mod fiabil de privirile inamicului. Turnurile permiteau observarea împrejurimilor, iar șanțul, umplut cu apă din râu, devenea un obstacol insurmontabil pentru atacatori. Amplasarea pe deal oferea avantaje suplimentare. De la înălțime se deschidea o priveliște magnifică asupra multor verste în jur, iar orice apropiere a inamicului putea fi observată din timp. Cronicile păstrează mențiuni despre numeroase atacuri asupra fortăreței. Tatarii și alte popoare nomade au încercat de multe ori să cucerească aceste pământuri ademenitoare prin poziția lor strategică și resursele bogate. Fiecare asalt a fost un test de rezistență și de fiecare dată apărătorii fortăreței au demonstrat minuni de curaj și vitejie. Bătălii aprige, asedii care au durat săptămâni întregi, toate acestea au devenit parte a istoriei Kremlinului de lemn. Cu fiecare nou atac, cnejii Moscovei își dădeau seama tot mai clar. Fortăreața trebuia întărită, iar teritoriul extins. Nu au cruțat mijloace și eforturi, atrăgând constructori și ingineri experimentați din toate colțurile Rusiei. Maestrii, pricepuți în arta fortificațiilor, au dezvoltat noi modalități de întărire a zidurilor și turnurilor, au inventat capcane ingenioase pentru inamic și au perfecționat sistemul de apărare. Uneori, dezbaterile despre cea mai bună modalitate de a întări fortăreața se prelungeau zile întregi, dar cnejii înțelegeau că de asta depinde viitorul pământurilor lor. Pe măsură ce așezarea din jurul fortăreței creștea, se schimba și caracterul Moscovei. Ceea ce fusese odată o așezare modestă se transforma într-un important centru comercial și politic. Comercianții aduceau aici mărfuri din toate colțurile lumii. Meșteșugarii își deschideau atelierele, iar boierii se străduiau să se stabilească mai aproape de curtea princiară. Kremlinul devenea nu doar un bastion defensiv, ci și un simbol al puterii orașului în creștere. Cnejii Moscovei, înțelegând acest lucru, au acordat o atenție deosebită aspectului exterior al fortăreței. Ei doreau ca Kremlinul nu doar să apere, ci și să impresioneze, să demonstreze tuturor celor din jur puterea și influența Moscovei. Cei mai buni maestri lemnari, zidari și artiști au fost chemați pentru a transforma fortăreața într-o operă de artă. Au decorat turnurile cu modele sculptate, au ridicat porți maestoase și au creat elemente de decor unice. Cinejii nu se zgârceau cu materiale scumpe.
Au fost folosite specii de lemn selectate, metal pentru întărirea structurilor, precum și vopsele rare pentru finisare. Fiecare detaliu al Kremlinului trebuia să vorbească despre puterea și prosperitatea Moscovei. Așadar, pas cu pas, fortăreața de lemn de pe colina Borovitski a devenit baza viitoarei măreții. A fost martora multor evenimente istorice, a supraviețuit zeci de atacuri și asedii, dar a rezistat. Și deși în timp a fost înlocuită cu ziduri de piatră mai solide, amintirea acelei prime fortărețe, a curajului apărătorilor săi și a înțelepciunii knejilor Moscovei a rămas în inimile oamenilor și în paginile cronicilor istorice. Odată cu trecerea timpului, rolul Kremlinului în viața Rusiei a devenit din ce în ce mai important. S-a transformat nu doar într-un punct de apărare și un centru administrativ, ci și într-un sprijin spiritual al statului. În cetate au început să fie ridicate primele temple și biserici, care au devenit întruchiparea credinței și a conștiinței naționale. Demnitarii religioși și prinții au căutat să consolideze componenta spirituală a vieții orașului, iar Kremlinul a devenit un loc unde se împleteau politica, religia și cultura. Prinții Moscovei, conștienți de importanța strategică și simbolică a cetății, au început să construiască în jurul ei un sistem de alianțe și relații diplomatice cu alte principate și state. Kremlinul a servit nu doar ca protecție împotriva dușmanilor externi, ci și ca o platformă pentru consolidarea unității interne a pământurilor rusești. Aici s-au desfășurat consfătuiri importante, s-au încheiat tratate, au fost primiți ambasadori străini. Unirea treptată a principatelor disparate în jurul Moscovei s-a datorat în mare măsură rolului pe care l-a jucat Kremlinul ca centru de consolidare și putere. Viața în interiorul cetății și în jurul ei era efervescentă. În Kremlin se aflau curtea princiară, clădirile administrative, atelierele meșteșugarilor. La poalele dealului se întindea Posadul, partea comercială și meșteșugărească a orașului, unde viața de zi cu zi era în plină desfășurare. Comercianții aduceau aici mărfuri din ținuturi îndepărtate, mirodenii din Orient, țesături din Europa, bijuterii și arme. Meșteșugarii locali își ofereau produsele, săbii iscusit forjate, bijuterii din metale prețioase, veselă, îmbrăcăminte. Pe măsură ce Moscova creștea, infrastructura se dezvolta. Se construiau drumuri, se construiau poduri, se ridicau fortificații suplimentare pentru a proteja Posadul. Dar pericolele nu dispăreau. Atacurile triburilor nomade, războaiele civile dintre prinți, dezastrele naturale, toate acestea amenințau încă Moscova și cetatea sa. Și de fiecare dată când o amenințare plutea asupra orașului, locuitorii se grăbeau sub protecția zidurilor Kremlinului, iar apărătorii săi se ridicau cu curaj și abnegație în calea inamicului. Cu timpul, fortificațiile din lemn au început să cedeze locul celor din piatră. Noile tehnologii de construcție și conștientizarea necesității unei protecții mai fiabile au dus la reconstrucția treptată a cetății. Dar amintirea primei cetăți din lemn, despre rolul său în formarea Moscovei și a Rusiei ca stat unitar, a rămas în memoria istorică a poporului. A devenit un simbol al fermității, al înțelepciunii și al capacității de renaștere care au fost întotdeauna inerente poporului rus. Astfel, cetatea din lemn de pe dealul Borovitski a pus bazele viitoarei măreții a Kremlinului din Moscova, unul dintre cele mai recognoscibile simboluri ale Rusiei. Istoria sa nu este doar o cronică a construcției și a asediilor, ci o poveste despre cum dintr-o așezare mică a crescut o mare capitală, despre cum din pământuri disparate s-a format un stat puternic. Imaginează-ți, dacă poți, că de la acea primă cetate nu s-a păstrat mare lucru fizic, dar spiritul și moștenirea sa trăiesc în fiecare piatră a Kremlinului modern, în fiecare turn și în fiecare muzeu. În secolele XI-lea și XII-lea, istoria Kremlinului din Moscova suferă transformări radicale. Această perioadă devine crucială pentru întregul stat rus, deoarece atunci se pun bazele viitoarei sale măreții.
Dintr-o fortăreață modestă, destinată în primul rând protecției împotriva raidurilor inamice, Kremlinul se transformă treptat într-un puternic centru politic, în jurul căruia încep să se unească ținuturile rusești disparate. Și toate acestea se întâmplă pe fondul unor realități istorice dificile, războaie interne, amenințări externe din partea triburilor nomade și a Hoardei de Aur, necesitatea de a-și apăra independența și, în același timp, de a căuta căi de dezvoltare și consolidare. Князья Москвы того времени люди незаурядные, обладающие политической мудростью и дальновидностью. Alexandru Nevski și Ivan Kalita, oameni cu o înțelepciune politică și o viziune remarcabile, au înțeles perfect că, pentru a-și proteja pământurile și a le asigura prosperitatea, trebuie nu doar să se apere, ci și să acționeze activ. Ei au conștientizat importanța strategică a locației Kremlinului pe colina Borovitski și au aspirat să transforme fortăreața într-un bastion indestructibil, capabil să reziste oricăror încercări. Consolidarea Kremlinului devine un proiect de amploare în care se investesc resurse enorme. Maestri, constructori și ingineri lucrează neobosit. Se ridică ziduri noi care devin mai înalte și mai groase, dobândind o rezistență la care înainte nici nu se putea visa. Turnurile se transformă nu doar în elemente de apărare, ci și în structuri multifuncționale. În ele sunt amplasate garnizoane, sunt depozitate provizii de alimente și arme și se menține o vigilență constantă. Fiecare turn primește o destinație proprie, atent gândită, ținând cont de strategia și tactica militară. Dar zidurile și turnurile nu sunt totul. Kremlinul este înconjurat de un șanț care este adâncit și extins în mod regulat, umplându-l cu apă din râul Moscova. Șanțul cu apă devine un obstacol serios pentru oricine îndrăznește să se apropie de fortăreață cu intenții rele. În plus, se construiesc structuri de fortificație suplimentare, pasaje secrete care permit apărătorilor să se deplaseze neobservați, baricade, capcane pentru atacatori. Fiecare detaliu al sistemului defensiv este gândit până la cele mai mici detalii, pentru a face asaltul asupra fortăreței cât mai dificil și riscant pentru inamic. Pe măsură ce fortăreața se consolidează, se schimbă și rolul Kremlinului în viața statului. Acesta încetează să mai fie doar o structură defensivă și se transformă într-un centru al vieții politice. În zidurile sale se desfășoară cele mai importante consfătuiri și congrese ale prinților, unde se decid destinele ținuturilor rusești. Aici se încheie tratate și alianțe care determină vectorul de dezvoltare al statului, sunt primiți ambasadori străini, ceea ce subliniază statutul internațional în creștere al Moscovei. Kremlinul devine locul unde se formează și se implementează politica de stat, unde se iau decizii care afectează viața întregii populații. Князья московские понимают, чтобы укрепить свои позиции, нужно не только демонстрировать военную мощь, но и впечатлять величеством и роскошью. Prinții Moscovei înțeleg că pentru a-și consolida pozițiile, trebuie nu doar să demonstreze puterea militară, ci și să impresioneze prin măreție și lux. Ei atrag cei mai buni maestri pentru a decora clădirile, a construi biserici și catedrale. Fiecare nouă construcție din Kremlin nu este doar un obiect arhitectural, ci și un mesaj pentru cei din jur, un mesaj despre puterea și prosperitatea Moscovei, despre capacitatea sa de a rezista oricăror dificultăți și de a continua să se dezvolte. În paralel cu consolidarea fortăreței, crește și Moscova. Dintr-o așezare mică, ea se transformă într-un important centru comercial și politic. În jurul Kremlinului se construiesc noi cartiere rezidențiale, unde se stabilesc meșteșugari, comercianți, boieri. Se construiesc drumuri care leagă Moscova de alte centre importante ale Rusiei, Novgorod, Vladimir, Suzdal. Se consolidează rutele comerciale care leagă orașul de țări străine. În Moscova se adună mărfuri din toate colțurile lumii, mirodenii și țesături din Est, arme și bijuterii din Europa. Orașul trăiește o viață agitată. Aici fierbe comerțul, se încheie tranzacții, se discută noutăți. Această creștere economică și politică influențează direct rolul Kremlinului. Cu cât Moscova devine mai puternică și mai bogată, cu atât mai multe fortificații sunt necesare pentru a o proteja. Și Kremlinul continuă să se extindă și să se consolideze, rămânând centrul în jurul căruia se consolidează ținuturile rusești. El se transformă nu doar într-un centru politic, ci și într-un centru spiritual.
În zidurile sale se află cele mai importante relicve religioase, se desfășoară ceremonii solemne și slujbe divine. Biserica și puterea princiară se împletesc strâns, creând o bază solidă pentru unitatea ținuturilor rusești. Așadar, în secolele al XI-lea și al XII-lea, Kremlinul trece de la o fortăreață modestă la un puternic centru politic. El devine un simbol al puterii în creștere a Moscovei, un bastion al influenței sale asupra ținuturilor înconjurătoare și baza pentru formarea unui stat rus unit. În zidurile sale se nasc decizii care determină viitorul Rusiei, iar zidurile sale devin mărturia nu doar a geniului arhitectural și ingineresc, ci și a înțelepciunii politice a prinților moscoviți. Kremlinul se transformă într-o parte inseparabilă a istoriei Rusiei, într-un loc care întruchipează forța, unitatea și aspirația spre măreție. La sfârșitul secolului al X-lea și începutul secolului al XI-lea, o nouă eră se deschide în istoria Kremlinului din Moscova. Această perioadă este marcată de schimbări radicale care au definit în mare măsură viitorul nu doar al cetății, ci și al întregii Rusii. Evenimentul principal al acestei perioade este înlocuirea zidurilor de lemn ale Kremlinului cu unele de piatră. Inițiatorul acestor transformări ample a fost cineazul Dimitri Donskoi, un om al cărui nume este înscris pentru totdeauna în istoria Rusiei. Decizia de a ridica ziduri de piatră a fost dictată nu doar de dorința de a consolida capacitățile defensive ale cetății, ci și de înțelegerea faptului că Moscova trebuie să arate ca o capitală a unui stat puternic. Construcțiile din lemn, în ciuda rezistenței lor relative, nu puteau oferi o protecție fiabilă împotriva armelor și tacticilor de asediu din ce în ce mai sofisticate folosite de inamici. Zidurile de piatră erau mult mai rezistente la atacuri, putând rezista loviturilor mașinilor de asediu inamice și bombardamentelor din arme de aruncare. Amploarea proiectului a fost uimitoare. Construirea zidurilor de piatră a necesitat resurse colosale. A fost necesar să se extragă și să se transporte o cantitate enormă de piatră, să se asigure muncitorilor unelte și provizii, să se atragă meșteri și ingineri experimentați. Pentru a realiza planul, au fost mobilizate resurse din toate colțurile Rusiei. În plus, au fost invitați specialiști din alte țări, oameni care dețineau tehnologii avansate de construcție și inginerie la acea vreme. Aceștia au adus cu ei nu doar cunoștințe practice, ci și idei noi care au fost integrate cu succes în proiectul general. Lucrările au fost intense zi și noapte. Meșterii au lucrat cu mare sârguință și dăruire, înțelegând importanța sarcinii care le-a fost încredințată. Fiecare piatră așezată în zid a devenit un simbol al puterii și al neclintirii Moscovei. Treptat, structurile din lemn au fost înlocuite cu cele din piatră, iar Kremlinul a început să capete un aspect complet diferit, mai monumental și mai impunător. Dar transformările nu s-au limitat doar la ziduri. În aceeași perioadă, în Kremlin au fost construite primele catedrale de piatră, care s-au transformat rapid nu doar în centre religioase, ci și culturale. Printre acestea, un loc special îl ocupa Catedrala Adormirii Maicii Domnului, o structură maestuoasă care a devenit imediat centrul spiritual al întregului cinezat al Moscovei. Construcția sa nu a fost doar un proiect arhitectural, ci un eveniment real, cu o semnificație religioasă și politică enormă. Catedrala Adormirii Maicii Domnului a personificat legătura Moscovei cu lumea ortodoxă, subliniind rolul său de centru de adunare a pământurilor rusești. A devenit un loc unde nu doar se desfășurau slujbe, ci și se discutau cele mai importante chestiuni de stat și bisericești. Clerul și nobilimea s-au adunat aici pentru a determina calea ulterioară de dezvoltare a cnezatului, pentru a elabora o strategie de contracarare a amenințărilor externe și pentru a consolida legăturile interne între diferite regiuni. Meșterii și arhitecții invitați au reușit să îmbine armonios noile tehnologii și stiluri cu soluțiile arhitecturale rusești tradiționale. Ca urmare, clădirile Kremlinului au dobândit un aspect unic care s-a păstrat parțial până în zilele noastre. Catedralele și zidurile de piatră au devenit nu doar elemente ale cetății, ci simboluri ale stabilității și prosperității.
Ele au demonstrat întregii lumi că Moscova nu este doar unul dintre multele centre cneziale, ci un stat care aspiră la măreție și este gata să-și apere interesele. Schimbările care au avut loc în Kremlin în epoca lui Dimitri Donskoi au avut consecințe de amploare. Transformarea cetății de lemn într-una de piatră a personificat tranziția de la fragmentare la unitate, de la slăbiciune la putere, de la simpla supraviețuire la aspirația către măreție și prosperitate. Epoca lui Ivan al III-lea cel Mare, între 1462 și 1505, a reprezentat un punct de cotitură în istoria Kremlinului din Moscova și a întregii Rusii. În această perioadă, cetatea de pe colina Borovitski nu a mai fost doar o construcție fortificată, ci s-a transformat în centrul statului moscovit unificat. Reconstrucția Kremlinului, care s-a desfășurat în acea vreme, nu a fost doar o renovare a structurilor defensive. Ea a simbolizat nașterea unei noi ere, tranziția de la fragmentare la unitate, de la Rusia medievală la țaratul Moscovei. Ivan al III-lea a înțeles că pentru a afirma Moscova ca centru al statului unificat, nu era suficient doar să extindă și să fortifice cetatea, ci și să o transforme într-o reședință care să reflecte măreția și puterea noii realități politice. El a căutat să creeze un spațiu unde fiecare piatră, fiecare detaliu să vorbească despre forța și stabilitatea statului, despre dreptul său la conducere în regiune. Pentru a-și realiza planurile, Ivan al III-lea a invitat arhitecți italieni, oameni care posedau cunoștințe și experiență unice, acumulate în timpul numeroaselor proiecte de construcție din Europa. Printre ei s-a numărat Aristotele Fioravanti, un maestru căruia îi era destinat să joace un rol cheie în reconstrucția Kremlinului. El a condus construcția Catedralei Adormirii Maicii Domnului, o structură care trebuia să devină nu doar un templu, ci și centrul spiritual și politic al întregului stat. Maestrii italieni au adus în construcția Kremlinului noi tehnologii și soluții arhitecturale. Ei au combinat cu pricepere elemente ale arhitecturii rusești și italiene, creând structuri unice care impresionau prin măreția și monumentalitatea lor. Zidurile și turnurile de piatră ridicate în această perioadă încă mă impresionează prin dimensiunile și puterea lor. Ele au devenit o mărturie nu doar a geniului ingineresc al constructorilor, ci și a voinței politice a prințului moscovit, a dorinței sale de a crea o cetate impenetrabilă, demnă de capitala unui stat măreț. Dar Kremlinul a fost reconstruit nu doar ca punct de apărare. El se transforma într-o reședință luxoasă a Marelui Prinț, iar mai târziu și a țarului. Aici au fost ridicate nu doar catedrale, ci și palate care trebuiau să uimească imaginația oaspeților și a supușilor prin luxul și măreția lor. Fiecare element de arhitectură, fiecare detaliu de interior a fost menit să sublinieze statutul înalt al conducătorului moscovit, dreptul său la putere și conducere. Printre monumentele arhitecturale ridicate în această perioadă, un loc special îl ocupă catedralele Adormirii Maicii Domnului, Bunei Vestiri și Arhanghelului Mihail. Aceste structuri nu erau doar clădiri religioase, ele erau simboluri ale puterii și stabilității statalității rusești. Catedrala Adormirii Maicii Domnului s-a transformat rapid într-un centru spiritual și politic. Aici s-au desfășurat cele mai importante ceremonii de stat, inclusiv încoronările țarilor ruși. Aspectul maestuos al catedralei și bogata sa decorație interioară au subliniat puterea și prosperitatea. Maestrii care au lucrat la decorarea catedralei au creat opere de artă unice, icoane, fresche, obiecte prețioase.
Toate acestea au făcut din catedrală nu doar o comoară religioasă, ci și una artistică. Catedrala Arhanghelului Mihail a dobândit o importanță deosebită ca necropolă a prinților și țarilor moscoviți. În ea sunt înmormântați mulți conducători și a devenit un simbol al succesiunii puterii și al continuității dinastiei. Această catedrală amintea tuturor că puterea moscovită are rădăcini adânci și că dreptul la existență este susținut de o istorie veche de secole. Catedrala Buna Vestire, situată în piața catedralei, îndeplinea rolul de biserică privată a conducătorilor moscoviți. Se remarca printr-un caracter mai intim și familial, comparativ cu impunătoarea catedrală a Adormirii Maicii Domnului. Aici, prinții și țarii Moscovei se puteau ruga, găsi liniște sufletească și se puteau simți în siguranță. Fiecare dintre catedrale avea propria sa istorie unică și caracteristici arhitecturale. Ele reflectau bogăția și diversitatea culturală a epocii, precum și aspirația conducătorilor moscoviți spre măreție și imitație a modelelor bizantine și europene. În același timp, catedralele conservau și dezvoltau tradițiile arhitecturale rusești unice, creând un aspect inconfundabil al Kremlinului. Catedralele Kremlinului nu erau doar clădiri maestuoase, ci și centre ale vieții spirituale și culturale. Aici se desfășurau slujbe religioase, ceremonii solemne, întâlniri cu ambasadori străini și alte evenimente importante. Atmosfera acestor locuri era impregnată de conținut spiritual și cultural. Aceasta a modelat identitatea poporului rus, reprezentarea sa despre sine ca parte a ceva măreț și puternic. Așadar, reconstrucția Kremlinului în epoca lui Ivan al III-lea a devenit nu doar un proiect arhitectural, ci o întreprindere statală de amploare care a definit viitorul Moscovei și al întregii țări. Kremlinul, transformat într-un simbol al unității pământurilor rusești în centrul statalității ruse, continuă să inspire și să captiveze oamenii chiar și în zilele noastre. În perioada țaratului Moscovei, Kremlinul a evoluat, depășind rolul de centru administrativ și religios. A devenit un loc unde se împleteau firele unor intrigi politice complexe, unde se decidea soarta țării. În sălile sale, viața pulsa, plină de evenimente dramatice, conspirații și întorsături neașteptate. Aici, sub umbra catedralele și turnurilor maestuoase, se contura viitorul Rusiei, iar fiecare pas al conducătorilor și al apropiaților lor putea avea consecințe profunde. Lupta pentru putere dintre grupările boierești amintea de un labirint, unde fiecare cotitură putea fi fatală. În absența unor reguli clare de succesiune la tron, Kremlinul devenea arena unei rivalități acerbe, unde se foloseau toate mijloacele disponibile, de la manevre diplomatice la comploturi secrete și chiar eliminarea fizică a rivalilor. Analele și documentele păstrează doar informații fragmentare despre acele evenimente, dar în spatele fiecărei linii se ascunde o mulțime de lucruri nerostite, o mulțime de secrete care au rămas nedezvăluite. Zidurile Kremlinului parcă au absorbit ecoul acelor vremuri, șoaptele întâlnirilor secrete, pașii conspiratorilor, suspinele grele ale celor condamnați. În întunericul pasajelor subterane și al camerelor uitate, poate încă se mai ascund ecouri ale unor zile de mult apuse. Mențiuni despre unele evenimente pot fi găsite în surse istorice, dar cea mai mare parte a ceea ce s-a întâmplat în acele vremuri a rămas în culise. Circumstanțele morții unor conducători, acordurile secrete care au influențat cursul statului, toate acestea sunt acoperite de întunericul necunoscutului. Legendele și miturile care înconjoară Kremlinul îi conferă o aură specială de mister. Poveștile despre comorile ascunse, pasajele secrete, camerele uitate nu sunt doar folclor. Poate în ele se ascunde un sâmbure de adevăr. Descoperirile arheologice și noile cercetări ale documentelor ar putea în viitor să facă lumină asupra acestor taine, dar deocamdată ele rămân parte a aurei mistice care înconjoară Kremlinul. Viața politică din Kremlin era tensionată și complexă. Intrigele și conspirațiile erau o parte inerentă a vieții de la curte. Conducătorii și apropiații lor foloseau cele mai diverse metode pentru a-și atinge scopurile, de la manipulare subtilă și artă diplomatică până la acțiuni dure și decisive.
În același timp, în Kremlin se luau și cele mai importante decizii de stat, privind politica externă și internă, alianțele cu alte state, măsurile de consolidare a țării. Aici se împleteau firele care determinau soarta Rusiei. Imaginează-ți așadar un loc unde fiecare piatră șoptește secrete, unde trecutul încă respiră sub straturile istoriei. Poate te întrebi, ce secrete mai ascunde Kremlinul? Odată cu ascensiunea lui Petru I la putere, o nouă pagină se deschide în istoria Rusiei. Petru cel Mare, un om de o anvergură extraordinară, a înțeles limpede că pentru a transforma Rusia într-un stat modern și puternic, era necesară adoptarea experienței și a tehnologiilor europene. Europa îi se înfățișa nu doar ca un vecin, ci și ca un model demn de urmat, o sursă de cunoștințe și abilități capabile să propulseze Rusia pe o nouă treaptă de dezvoltare. Această dorință de modernizare a atins toate sferele vieții, de la armată și marină până la cultură și arhitectură. Petru nu dorea doar să facă Rusia mai puternică, ci visa să o transforme într-un stat capabil să interacționeze de la egal la egal cu marile puteri europene. Mutarea reședinței principale la Sankt Petersburg a simbolizat această orientare spre Occident, dar Kremlinul nu și-a pierdut importanța. A rămas un simbol al istoriei Moscovei și a Rusiei, o mărturie vie a măreției trecute și un punct de sprijin pentru realizările viitoare. În timpul domniei lui Petru I și în deceniile următoare, Kremlinul a suferit transformări semnificative. S-au construit clădiri noi, cele vechi au fost reconstruite, iar treptat aspectul arhitectural al cetății a început să se schimbe sub influența tendințelor europene. Nu era doar o simplă urmărire a modei, ci o parte a unui proiect amplu de transformare a întregii țări, în cadrul căruia Kremlinul trebuia să devină nu doar un centru politic, ci și unul cultural, reflectând noile curente ale vremii. În secolele al X-lea și al XIX-lea, pe teritoriul Kremlinului au apărut clădiri în stil baroc și neoclasic, curente arhitecturale populare în Europa. Aceste stiluri au înlocuit treptat formele tradiționale rusești, aducând noi trăsături aspectului cetății. Palatele și clădirile administrative au dobândit forme mai stricte și simetrice, caracteristice neoclasicismului. Fațadele au fost decorate cu detalii elegante, care au conferit structurilor un aspect solemn și monumental. Schimbările au afectat nu doar aspectul exterior al clădirilor, ci și interioarele lor. În încăperi au apărut elemente de decor împrumutate din arta vest-europeană, stucaturi, sculpturi, coloane și pilaștri. Aceste detalii au adus în atmosfera palatelor Kremlinului un aer de eleganță și rafinament, specific palatelor europene. Cu toate aceste inovații, Kremlinul și-a păstrat unicitatea, combinând caracteristici din diferite epoci și stiluri. În această perioadă a crescut interesul pentru istoria și cultura Rusiei, iar Kremlinul a devenit un obiect de atenție sporită pentru oamenii de știință, arhitecți și artiști. Oamenii au început să înțeleagă importanța conservării memoriei trecutului, a înregistrării stării actuale a monumentelor istorice pentru a le transmite generațiilor viitoare. Au fost efectuate primele lucrări de restaurare și conservare a clădirilor, o sarcină minuțioasă și laborioasă care a necesitat nu doar cunoștințe tehnice, ci și o înțelegere profundă a valorii patrimoniului cultural. S-au format primele colecții de artefacte legate de istoria Kremlinului, s-au adunat documente, obiecte de uz casnic, opere de artă, tot ce ar putea ajuta la o mai bună înțelegere a trecutului și la conservarea mărturiilor istorice importante. Aceste colecții au devenit ulterior baza expozițiilor muzeale care au deschis vizitatorilor porțile către lumea măreției și gloriei de odinioară. Cercetările arheologice de pe teritoriul Kremlinului și din jurul acestuia au adus noi informații despre perioadele timpurii ale istoriei sale, permițând o nouă perspectivă asupra faptelor cunoscute și descoperirea unor pagini necunoscute ale trecutului. Kremlinul a continuat să servească nu doar ca centru politic, ci și cultural. A atras atenția artiștilor, scriitorilor și oamenilor de știință. Mulți artiști au creat opere care înfățișează clădirile Kremlinului.
Picturile și desenele lor au devenit nu doar lucrări artistice, ci și documente istorice valoroase, care ne permit astăzi să vedem cum arăta Kremlinul în diferite epoci. Scriitorii au inclus descrieri ale Kremlinului în operele lor, subliniind importanța sa ca simbol al Rusiei, puternic și neclintit, care stă de pază la interesele țării și ale poporului său. Oamenii de știință, istorici, au efectuat cercetări legate de istoria Kremlinului și de rolul său în viața țării. Lucrările lor au contribuit la formarea unei înțelegeri mai profunde a semnificației cetății, care de-a lungul secolelor a fost martora celor mai importante evenimente care au avut loc în Rusia. Kremlinul ni se înfățișează nu doar ca un ansamblu arhitectural sau un centru administrativ. El devine un organism viu în care se împletesc trecutul, prezentul și viitorul, unde fiecare detaliu, fiecare piatră poartă cu sine o parte din istoria și cultura țării noastre. Imaginează-ți așadar secole de istorie condensate în zidurile acestui loc emblematic. În secolele al XV-lea și al XVI-lea, Kremlinul moscovit traversează o nouă etapă a dezvoltării sale, transformându-se nu doar într-un centru politic și istoric, ci și într-o platformă semnificativă a vieții culturale. În această perioadă, în cetate încep să se desfășoare cu regularitate diverse evenimente, care atrag atenția atât a reprezentanților intelectualității cât și a publicului larg. Expoziții, concerte, prelegeri. Toate acestea devin parte a vieții Kremlinului, transformând vechea fortăreață într-un loc activ de schimb de idei și realizări culturale. Organizarea unor astfel de evenimente nu a fost deloc întâmplătoare. Kremlinul, cu clădirile sale maestuoase, sălile bogat decorate și istoria sa profundă, reprezenta un spațiu ideal pentru desfășurarea evenimentelor culturale. Aici, într-o atmosferă de măreție și solemnitate, operele de artă și descoperirile științifice găseau un ecou aparte. Expozițiile în care erau demonstrate lucrările unor artiști, sculptori și meșteșugari renumiți atrăgeau atenția publicului și contribuiau la dezvoltarea gustului estetic. Concertele în care răsunau atât opere muzicale autohtone cât și străine creau o atmosferă de înălțare și le permiteau moscoviților să atingă lumea culturii înalte. Prelegerile dedicate diferitelor domenii ale cunoașterii, de la istorie și filozofie până la științele naturii, deveneau o platformă pentru discutarea problemelor actuale și formarea opiniei publice. Aceste evenimente jucau un rol important în dezvoltarea vieții publice a țării. Ele contribuiau la răspândirea cunoștințelor, trezeau interesul pentru știință și artă, formând repere culturale pentru diferite straturi ale populației. Kremlinul, acționând ca o platformă pentru dialog cultural, unea oameni din diverse grupuri sociale, contribuia la schimbul de idei și, în cele din urmă, influența formarea conștiinței publice. În aceeași perioadă are loc o schimbare importantă în percepția Kremlinului însuși. Oamenii încep să conștientizeze că fortăreața nu este doar un ansamblu de clădiri care îndeplinesc anumite funcții, ci și o adevărată comoară de memorie istorică. Înțelegerea importanței conservării patrimoniului istoric devine tot mai largă și mai profundă. Cercetările arheologice efectuate pe teritoriul cetății și în jurul acesteia descoperă noi fapte, permit o nouă perspectivă asupra evenimentelor și fenomenelor deja cunoscute. Astfel, în secolele al XV-lea și al XVI-lea, Kremlinul continuă să joace un rol multilateral în viața Rusiei.
Rămâne un centru politic unde se iau cele mai importante decizii de stat, dar, în același timp, se transformă într-o platformă culturală și istorică semnificativă. În ciuda schimbărilor semnificative legate de reorientarea spre modele și stiluri occidentale, fortăreața își păstrează unicitatea și importanța. Ea ni se înfățișează ca un simbol al statalității și culturii rusești, ca un loc unde se împletesc trecutul, prezentul și viitorul, unde fiecare detaliu poartă în sine o particulă a istoriei multiseculare. Kremlinul devine nu doar un ansamblu arhitectural, ci și un organism viu, care continuă să se dezvolte, adaptându-se la noile condiții, dar în același timp păstrează cu grijă în sine amintirea trecutului. De secole, Kremlinul din Moscova a rămas mai mult decât un ansamblu arhitectural sau o reședință a conducătorilor. Este un loc unde evenimentele cheie ale istoriei rusești se concentrează și își găsesc reflectarea. Această perioadă este marcată nu doar de schimbări arhitecturale semnificative, ci și de transformări politice profunde, care nu puteau să nu afecteze inima capitalei. Lovile de palat care au zguduit țara în secolul al XV-lea și-au lăsat amprenta asupra aspectului Kremlinului. Fiecare nou conducător, urcând pe tron, a căutat să-și afirme puterea nu doar prin mijloace politice, ci și simbolice. Kremlinul, ca reședință principală și simbol al statului, a devenit un fel de pânză pe care conducătorii au căutat să-și imprime ambițiile și viziunile asupra viitorului țării. Schimbări arhitecturale, reînnoirea interioarelor, îmbunătățirea teritoriului, toate acestea au făcut parte dintr-un mare joc politic, un mod de a-și declara prioritățile și gusturile. De exemplu, epoca Ecaterinei a II-a a marcat continuarea tendinței de modernizare și europenizare care fusese începută de predecesorii ei. Deși centrul vieții politice sub Ecaterina s-a mutat semnificativ la Sankt Petersburg, reședința de la Moscova nu a fost uitată. Împărăteasa a înțeles semnificația Kremlinului ca centru istoric și simbolic și, prin urmare, a acordat atenție îmbunătățirii sale. În această perioadă, în Kremlin se desfășoară lucrări ample, comunicațiile sunt îmbunătățite și modernizate, interioarele unor clădiri sunt reînnoite. Aceste schimbări nu au fost doar reparații cosmetice. Ele au reflectat o nouă viziune asupra rolului Kremlinului în viața țării. Ecaterina a II-a a căutat să-l transforme într-un loc care să atragă reprezentanța ai societății educate. Ea a înțeles că cultura și educația sunt instrumente puternice de influență și formare a opiniei publice și, prin urmare, a acordat o mare atenție dezvoltării acestor domenii. Transformările efectuate în Kremlin sub Ecaterina a II-a au făcut parte dintr-un proiect mai amplu de ridicare a nivelului cultural al societății. Împărăteasa a căutat să introducă în Rusia ideile iluminismului, iar Kremlinul, ca unul dintre cele mai importante locuri din țară, trebuia să devină un exemplu clar al acestor schimbări. Interioarele reînnoite ale clădirilor, decorate în conformitate cu tendințele la modă ale vremii, trebuiau să impresioneze oaspeții și supușii, demonstrând măreția și iluminarea monarhiei ruse. În plus, lucrările de îmbunătățire a teritoriului Kremlinului au vizat transformarea acestuia într-un spațiu mai convenabil și funcțional, îmbunătățirea comunicațiilor, crearea de condiții confortabile de locuit și de muncă. Toate acestea au demonstrat abordarea pragmatică a Ecaterinei a II-a față de guvernare. Ea nu a căutat doar efecte externe, ci s-a asigurat că reședința conducătorului corespunde cerințelor moderne. Astfel, în epoca Ecaterinei a II-a, Kremlinul a continuat să fie un centru al vieții politice, dar în același timp a dobândit o nouă calitate, devenind o platformă pentru implementarea ideilor iluminismului, un loc unde politica, cultura și aspirațiile de progres s-au împletit. Aceste schimbări au reflectat tendințele generale de dezvoltare a Rusiei în secolul al XV-lea și au subliniat rolul Kremlinului ca loc unde se nasc și se implementează inițiativele cheie care determină viitorul țării. În ciuda faptului că activitatea principală a împărătesei s-a concentrat la Sankt Petersburg, atenția pe care a acordat-o Kremlinului a demonstrat recunoașterea statutului său special. Moscova și Kremlinul au continuat să fie percepute ca inima Rusiei și chiar și de la distanță, Ecaterina a II-a nu a putut ignora semnificația lor.
Transformările efectuate în această perioadă au consolidat și mai mult rolul Kremlinului ca simbol al statalității și culturii ruse, transformându-l într-o parte a spațiului cultural paneuropean, păstrându-și în același timp unicitatea și originalitatea. Imaginează-ți așadar Kremlinul nu doar ca un monument static, ci ca un organism viu, pulsând cu istoria și ambițiile fiecărui conducător. Dar ce secrete mai ascunde acest loc emblematic? Ce alte transformări spectaculoase a suferit de-a lungul secolelor? Rămâneți alături pentru a descoperi mai multe despre istoria fascinantă a Kremlinului din Moscova. În secolul al X-lea, Kremlinul din Moscova, martor al epocii marilor reforme, revine în centrul atenției publice. Reformele inițiate de Alexandru I și mai ales de Alexandru al II-lea ating aproape toate sferele vieții statului, de la economie și administrație până la cultură și educație. În această perioadă, în societate se intensifică interesul pentru istoria și cultura națională, iar Kremlinul, cu istoria sa multiseculară și monumentele sale grandioase, devine un simbol important al identității rusești. Oameni de știință și arhitecți, animați de un nou entuziasm, se dedică studierii construcțiilor Kremlinului. Sunt efectuate cercetări amănunțite, al căror scop este să dezvăluie toate secretele și particularitățile arhitecturii și istoriei cetății. Sunt publicate lucrări științifice care nu doar descriu monumentele Kremlinului, ci și popularizează cunoștințele despre ele în rândul publicului larg. Cărțile și articolele despre Kremlin devin din ce în ce mai solicitate, contribuind la formarea unui respect profund pentru moștenirea istorică și culturală a țării. În secolul al X-lea, Kremlinul începe să joace un rol mai vizibil în viața publică. Se transformă într-o platformă unde se întâlnesc reprezentanți ai diferitelor clase sociale și profesii, unde are loc un schimb de idei și cunoștințe. În cetate sunt organizate expoziții dedicate realizărilor științei și tehnicii rusești, reflectând tendința generală spre iluminare și dezvoltare, caracteristică epocii marilor reforme. La expoziții sunt demonstrate cele mai noi invenții, cercetări științifice, noutăți tehnice, tot ceea ce simbolizează progresul și mișcarea țării înainte. Kremlinul nu este doar un loc pentru divertisment sau evenimente demonstrative, ci o platformă pentru dialogul dintre putere și societate. Aici sunt discutate chestiuni importante legate de dezvoltarea țării. Aici, puterea demonstrează deschiderea și disponibilitatea pentru schimbări. Ceremoniile și evenimentele solemne care se desfășoară în Kremlin subliniază rolul său ca centru al statalității rusești. Celebrarea victoriilor în războaie, încoronarea noilor conducători, alte evenimente semnificative. Toate acestea atrag atenția nu doar a publicului rus, ci și a celui internațional. Astfel de evenimente consolidează imaginea Rusiei ca o mare putere cu o istorie și o cultură bogată, capabilă nu doar să păstreze tradițiile, ci și să meargă înainte, să se dezvolte și să se perfecționeze. Totuși, nu toate evenimentele care au avut loc în Kremlin în această perioadă au fost legate de triumf și prosperitate. Secolul al X-lea este o perioadă de contradicții sociale și politice complexe care pătrund în toate straturile societății, iar Kremlinul, ca centru al puterii și simbol, devine adesea locul unde aceste contradicții își găsesc reflectare. Unii lideri politici și activiști sociali văd în Kremlin nu atât un simbol al mândriei naționale și al continuității, cât o întruchipare a unei ordini învechite care are nevoie de schimbări radicale. În ochii lor, cetatea este un bastion al forțelor conservatoare care împiedică progresul, frânează dezvoltarea țării și nu permit realizarea unor idei reformatoare îndrăznețe. Așadar, în secolele al XV-lea și al XIX-lea, Kremlinul ni se înfățișează ca un fenomen complex și multilateral. El simbolizează simultan stabilitatea și continuitatea, fiind un bastion de încredere al statalității și un păstrător al tradițiilor istorice, dar, în același timp, devine o arenă a unor contradicții și discuții aprinse. Kremlinul continuă să joace un rol cheie în viața politică și culturală a țării, reflectând toate tendințele și contradicțiile epocii. Rămâne nu doar un ansamblu arhitectural sau o reședință a conducătorilor, ci un organism viu care se dezvoltă împreună cu societatea, păstrându-și în același timp unicitatea și originalitatea.
De-a lungul istoriei sale multiseculare, Kremlinul din Moscova s-a aflat de nenumărate ori în epicentrul unor evenimente dramatice, conflicte militare, revoluții, lovituri de stat politice. Toate aceste încercări și-au lăsat amprenta asupra aspectului și funcțiilor cetății. Fiind nu doar reședința conducătorilor, ci și un obiectiv strategic important, Kremlinul și-a dovedit în repetate rânduri importanța în apărarea statului și în formarea destinului său istoric. Imaginează-ți, dacă poți, zidurile Kremlinului, martore tăcute ale secolelor trecute, ascunzând în piatra lor secretele a nenumărate generații. Dar oare toate aceste secrete sunt gata să fie dezvăluite? Sau mai degrabă, Kremlinul continuă să ne provoace, invitându-ne să pătrundem și mai adânc în istoria sa fascinantă? Ziduri și turnuri impunătoare, ridicate cu secole în urmă, au fost puse la încercare de nenumărate ori. Kremlinul, ca o fortăreață aparent invincibilă, a vegheat asupra intereselor țării, respingând atacurile inamicilor și rezistând eroic trecerii timpului. Și totuși, chiar și un bastion atât de puternic nu a fost ferit de amenințări și zguduiri. Una dintre aceste încercări a fost războiul patriotic din 1812. Când Moscova a fost ocupată de trupele lui Napoleon, Kremlinul s-a aflat sub o amenințare directă. Deși forțele franceze nu au provocat daune majore structurilor Kremlinului, au lăsat totuși o urmă întunecată în memoria istorică. Însuși faptul ocupației a fost o lovitură grea pentru conștiința națională, un memento dureros că nici chiar cele mai solide fortificații nu garantează siguranța absolută. După alungarea invadatorilor, au început lucrări ample de restaurare a Moscovei, iar Kremlinul a revenit în centrul atenției. Au fost efectuate inspecții amănunțite ale clădirilor avariate, au fost consolidate structurile defensive și a fost reamenajată zona. Aceste lucrări nu au fost doar un proces tehnic, ci și un simbol al renașterii țării, al aspirației sale de a se reface după grelele încercări. În secolele al X-lea și începutul secolului XX, Kremlinul a continuat să fie un obiectiv strategic și politic de importanță capitală. Nu era doar reședința conducătorilor, ci și locul unde se concentra întreaga viață politică a țării. Și când în Rusia au început evenimentele revoluționare, Kremlinul nu putea rămâne deoparte. În timpul evenimentelor revoluționare din 1905 până la 1907 și al Revoluției din februarie, Moscova și Kremlinul s-au aflat în epicentrul unor evenimente tumultuoase. Stările de spirit revoluționare, protestele și ciocnirile au reflectat o criză profundă în societate care a afectat și zidurile Kremlinului. În această perioadă, Kremlinul nu mai era perceput ca un simbol de nezdruncinat al stabilității, devenise o arenă a conflictelor politice și a luptei pentru putere. Zidurile, care odată întruchipau indestructibilitatea sistemului de stat, mărturiseau acum fragilitatea și vulnerabilitatea sa. După Revoluția din octombrie, Kremlinul a redevenit centrul vieții politice a țării. Bolșevicii l-au ales ca reședință, subliniind astfel continuitatea cu trecutul, dar în același timp anunțând începutul unei noi etape în istoria Rusiei. Pentru bolșevici, Kremlinul nu era doar o moștenire arhitecturală, ci și un simbol puternic care putea fi folosit în scopuri ideologice. Ei vedeau în el posibilitatea de a lega noua putere sovietică de paginile glorioase ale istoriei rusești, dar în același timp de a reinterpreta și transforma această moștenire în conformitate cu noile orientări ideologice. După venirea la puterea bolșevicilor, în Kremlin au avut loc schimbări radicale. S-a schimbat nu numai statutul politic al complexului, ci și destinația sa funcțională. Multe încăperi au fost transformate pentru a satisface nevoile noului guvern, iar unele interioare și decorațiuni istorice au fost lichidate sau duse în muzee. Bolșevicii au căutat să creeze un nou spațiu revoluționar care să reflecte idealurile și valorile sovietice. În acest context, Kremlinul s-a transformat într-un simbol nu numai al Revoluției rusești, ci și al Revoluției mondiale, un exemplu de urmat pentru alte popoare care luptă pentru drepturile lor. În același timp, bolșevicii au înțeles importanța Kremlinului ca simbol istoric și cultural, motiv pentru care au fost luate măsuri pentru a-i conserva unele părți.
Multe catedrale și clădiri istorice, în ciuda schimbării destinației lor funcționale, au rămas sub protecția statului și au continuat să fie percepute ca parte a patrimoniului național. Această contradicție, dorința de a transforma și conserva în același timp, a determinat soarta ulterioară a Kremlinului în perioada sovietică. Așadar, Kremlinul în perioada războaielor și a evenimentelor revoluționare ne apare nu doar ca o structură arhitecturală sau reședința conducătorilor. Devine un martor viu al zguduirilor istorice, un loc unde trecutul și viitorul se împletesc, unde fiecare piatră poartă urmele încercărilor trecute și speranțelor într-un viitor nou. Și, în ciuda tuturor schimbărilor, Kremlinul continuă să fie un simbol al statalității ruse, întruchiparea măreției sale trecute și garanția prosperității viitoare. Atmosfera acestor evenimente era încărcată de tensiune și așteptare, căci de deciziile luate aici depindea soarta ulterioară a Uniunii Sovietice și a cetățenilor săi. Dincolo de congrese, în Kremlin se desfășurau și alte evenimente importante. Ceremoniile dedicate noilor sărbători sovietice se transformau în spectacole grandioase, menite să demonstreze puterea și unitatea noului regim. Aceste evenimente erau minuțios gândite și organizate. Ele trebuiau să insufle oamenilor un sentiment de mândrie pentru țara lor, încredere într-un viitor luminos și loialitate față de ideile socialismului. Imaginea Kremlinului era intens utilizată în materialele de propagandă. Pe afișe, timbre, în filme și opere literare, acesta apărea ca un simbol al noii puteri sovietice, care rupsese cu trecutul, dar în același timp se baza pe trecutul popular, pe tradițiile și realizările seculare ale statului rus. Artiștii și cineaștii se străduiau să transmită măreția și monumentalitatea cetății, rolul său ca centru al unei noi vieți unde se năștea viitorul țării. În aceste opere, Kremlinul era adesea înfățișat nu doar ca o construcție arhitecturală, ci ca o întruchipare a ideilor socialismului, ca un loc unde se realiza legătura dintre timpuri și generații. Un loc special în campania de propagandă îl ocupau paradele din Piața Roșie. Aceste evenimente, care erau adesea transmise în întreaga lume, amplificau imaginea Kremlinului ca centru de putere și stabilitate. Coloane de soldați mărșăluind, tehnică militară, drapele și steaguri, toate acestea creau o imagine impresionantă a forței și a pregătirii de a apăra cuceririle Revoluției. Paradele nu erau doar exerciții militare, ci și un argument vizual puternic în lupta diplomatică și ideologică a Uniunii Sovietice pe scena internațională. În aceste momente, Kremlinul apărea nu doar ca o moștenire istorică, păstrată și venerată cu grijă, ci și ca un simbol al forței și unității sovietice moderne. El devenea întruchiparea ideilor care inspirau oamenii, oferindu-le un sentiment de apartenență la o cauză măreață. În același timp, cetatea își păstra istoria multiseculară, care amintea că Uniunea Sovietică era moștenitoarea unei istorii bogate și complexe a Rusiei. Astfel, în epoca sovietică, Kremlinul capătă o nouă rezonanță. El se transformă într-un simbol cheie al noului regim, într-un loc unde se împletesc istoria și modernitatea, tradiția și inovația.
Și, deși funcțiile și imaginea sa suferă schimbări semnificative, cetatea rămâne în continuare inima țării, locul unde bate pulsul vieții sale politice și sociale. Kremlinul continuă să fie un simbol care stârnește în oameni cele mai diverse sentimente, de la admirație și mândrie până la neliniște și nedumerire, reflectând toată complexitatea și contradictorialitatea epocii sovietice. După anul unei revoluții și instaurarea puterii sovietice, Kremlinul a încetat să mai fie doar reședința conducătorilor, transformându-se într-un simbol ideologic puternic. Bolșevicii ajunși la putere înțelegeau perfect semnificația potențialului simbolic al Kremlinului și l-au folosit activ pentru a-și consolida pozițiile. Ei au căutat să creeze o legătură între noua putere sovietică și paginile mărețe ale istoriei ruse, dar în același timp să transforme Kremlinul în conformitate cu noile orientări ideologice. În primii ani ai puterii sovietice, în Kremlin au început transformări ample. Multe încăperi au fost reamenajate radical pentru a se potrivi nevoilor noului guvern. Sălile și palatele care înainte serveau altor scopuri se transformau acum în birouri ale funcționarilor, săli spațioase pentru congrese și adunări. Aceste schimbări reflectau nu doar o necesitate practică, ci și o dorință ideologică de a scăpa de orice simboluri ale vechiului regim. Unele interioare și decorațiuni istorice au fost lichidate, iar altele au fost mutate în muzee. Astfel, bolșevicii au încercat să șteargă urmele trecutului și să creeze un spațiu care să corespundă pe deplin spiritului noii epoci. Cu toate acestea, guvernul sovietic nu a uitat de importanța istorică și culturală a Kremlinului, așa că au fost luate măsuri semnificative pentru a conserva multe dintre părțile sale. Catedralele și alte clădiri importante au continuat să fie sub protecția statului și au fost percepute ca o parte integrantă a patrimoniului național. De exemplu, în ciuda secularizării societății, structuri religioase precum catedralele Uspenski, Blagoveșcenski și Arhanghelski și-au păstrat semnificația arhitecturală și istorică. Ele nu numai că au rămas obiecte culturale importante, dar au fost folosite ocazional și pentru evenimente festive, subliniind continuitatea și legătura cu trecutul. În perioada sovietică, Kremlinul devine locul unde se desfășoară evenimente statale cheie. Aici au loc congresele partidului, unde se decide soarta țării, se stabilesc principalele direcții de dezvoltare. Atmosfera acestor evenimente era plină de o tensiune și importanță deosebită. Fiecare decizie luată în sălile Kremlinului putea schimba radical viața a milioane de oameni. Paradele din Piața Roșie, mai ales în zilele marilor sărbători, precum Ziua Victoriei, se transformau în spectacole grandioase care erau transmise în întreaga lume. Ele nu doar demonstrau puterea militară a URSS, ci și subliniau unitatea poporului și a conducerii, legătura puterii sovietice cu trecutul eroic al țării. Aceste parade au întărit imaginea Kremlinului ca centru de putere și stabilitate, insuflând oamenilor un sentiment de încredere în viitor și de mândrie pentru țara lor. Imaginea Kremlinului a fost folosită activ în propaganda sovietică. A apărut pe timbre poștale, monede, afișe și în filme, devenind un simbol recognoscibil al puterii sovietice. În materialele de propagandă, Kremlinul era adesea descris ca un loc unde se iau decizii juste și înțelepte, menite să aducă beneficii întregului popor. Astfel, el s-a transformat într-o icoană a ideologiei sovietice, legând noua putere de măreția și puterea trecutului și creând o imagine a unei conduceri de încredere și înțelepte. În perioada sovietică s-au dezvoltat activ atât funcția turistică cât și cea educațională. Deși accesul la unele încăperi era limitat, totuși se organizau excursii pentru cetățenii sovietici și delegațiile străine. Pentru mulți sovietici, vizitarea Kremlinului era un eveniment special, simbolizând apartenența la istoria și măreția țării lor. Aceste excursii permiteau nu doar să afle mai multe despre trecut, ci și să vadă realizările puterii sovietice, să se simtă parte a ceva măreț. În plus, în perioada sovietică au continuat lucrările de restaurare și conservare a clădirilor Kremlinului. În ciuda transformărilor ideologice și a schimbărilor funcționale ale multor încăperi, statul a acordat o mare atenție menținerii aspectului arhitectural și istoric al Kremlinului. Au fost efectuate numeroase lucrări de restaurare, care au permis conservarea unor structuri unice pentru generațiile viitoare.
Astfel, în perioada sovietică, Kremlinul a continuat să joace un rol central în viața țării, dar funcțiile și semnificațiile sale au suferit schimbări semnificative. Dintr-o reședință țaristă, s-a transformat într-un simbol al puterii sovietice, un loc de luare a deciziilor politice cheie și un obiect de propagandă ideologică. În același timp, în ciuda tuturor transformărilor, Kremlinul și-a păstrat semnificația istorică și culturală, rămânând unul dintre cele mai recognoscibile și semnificative simboluri. A continuat să fie o legătură între trecut, prezent și viitor, întruchipând o istorie complexă și contradictorie. După destrămarea Uniunii Sovietice în 1991, Kremlinul intră într-o nouă eră de transformări profunde. Reședință prezidențială și simbol al puterii rusești, Kremlinul își deschide porțile către lume, dezvăluind un tezaur istoric și cultural inestimabil. Ce secrete ascund zidurile sale seculare? În perioada post-sovietică, accesul în incinta Kremlinului devine o realitate pentru turiști, un pas crucial spre democratizarea istoriei și a arhitecturii acestui complex unic. Vizitatori din toate colțurile lumii au acum șansa de a explora trecutul Rusiei, de a admira monumente arhitecturale grandioase, martori ale evenimentelor care au modelat destinul națiunii. Noi muzee își deschid porțile, expoziții temporare și permanente sunt organizate, iar excursiile culturale devin o parte integrantă a vieții Kremlinului. Turiștii nu doar contemplă frumusețea exterioară a clădirilor, ci pătrund în intimitatea vieții conducătorilor ruși, descoperă evenimente mărețe și momente dramatice petrecute în aceste ziduri de-a lungul secolelor. Fiecare vizită este o călătorie în timp, o incursiune în istoria profundă a țării, o ocazie de a simți măreția trecutului. Dezvoltarea turismului devine o prioritate, iar noi trasee turistice sunt create pentru a oferi vizitatorilor o experiență imersivă în istoria și cultura rusă. Acestea includ nu doar locuri celebre, ci și spații mai puțin cunoscute care dezvăluie aspecte ale vieții cotidiene din epocile trecute, obiceiuri și tradiții care au contribuit la formarea identității statului de-a lungul secolelor. În paralel, eforturile de restaurare și conservare a clădirilor și structurilor Kremlinului continuă neîntrerupt. Tehnologiile moderne oferă noi posibilități de a atinge un nivel superior de restaurare a monumentelor. Restauratori și arhitecți studiază cu minuțiozitate documente și materiale istorice pentru a reda clădirilor și elementelor decorative aspectul lor original. O atenție deosebită este acordată conservării freșcelor, icoanelor și a altor opere de artă unice din catedralele și palatele Kremlinului. Aceste eforturi nu doar protejează moștenirea fizică a trecutului, ci și mențin vie legătura dintre generații, transmițând bogăția și diversitatea tradițiilor culturale. Activitatea științifică și de cercetare legată de Kremlin este intensificată. Istoricii continuă să exploreze arhivele, să publice rezultatele cercetărilor lor, să organizeze conferințe și seminarii dedicate istoriei și arhitecturii complexului. Aceasta contribuie la o înțelegere mai profundă a semnificației Kremlinului, nu doar în istoria Rusiei, ci și în istoria lumii. Fiecare studiu, fiecare lucrare publicată reprezintă o contribuție la conservarea și popularizarea patrimoniului cultural, o oportunitate de a descoperi noi aspecte ale trecutului și de a înțelege mai bine prezentul. Dezvoltarea programelor educaționale legate de Kremlin joacă un rol esențial. În școli și universități sunt organizate prelegeri și ateliere care familiarizează tinerii cu istoria și cultura țării prin prisma moștenirii Kremlinului. Sunt create manuale și materiale didactice care ajută profesorii să includă subiecte legate de Kremlin în procesul educațional. Aceasta nu este doar o simplă transmitere de cunoștințe, ci și o modalitate de a cultiva în rândul tinerei generații un sentiment de mândrie pentru moștenirea lor, respect pentru istoria și cultura țărilor. În plus, Kremlinul continuă să fie locul de desfășurare a unor evenimente statale și culturale importante. Aici au loc inaugurări prezidențiale, ceremonii de decernare a premiilor de stat, întâlniri cu delegații străine și alte evenimente semnificative. Astfel, Kremlinul își menține rolul de centru al vieții politice a țării, dar devine în același timp mai deschis publicului și mai accesibil.
nu mai pare inaccesibil și îndepărtat, ci se prezintă ca o parte a unei culturi vii, în continuă evoluție, deschisă tuturor celor care doresc să afle mai multe despre ea. Dezvoltarea tehnologiilor informaționale are de asemenea un impact semnificativ asupra popularizării moștenirii Kremlinului. Sunt create tururi virtuale, modele 3D ale structurilor Kremlinului, expoziții online și alte proiecte digitale care permit oamenilor din întreaga lume să se familiarizeze cu istoria și arhitectura Kremlinului fără a părăsi confortul casei lor. Aceasta extinde audiența și face ca moștenirea istorică să fie mai accesibilă pentru diferite generații și grupuri sociale. Acum, oricine poate afla despre Kremlin, indiferent de locația sa și de posibilitățile de a călători. Imaginează-ți, poți explora secretele Kremlinului chiar de pe canapeaua ta. Astfel, după destrămarea Uniunii Sovietice, Kremlinul continuă să fie unul dintre cele mai importante simboluri ale Rusiei, dar funcțiile și rolul său suferă schimbări semnificative. Devine mai deschis publicului, iar funcțiile turistice și educaționale sunt dezvoltate activ. Eforturile de conservare și restaurare a patrimoniului istoric continuă. În același timp, Kremlinul își menține rolul de reședință a șefului statului și de loc de desfășurare a unor evenimente politice și culturale cheie. Continuă să fie o legătură între trecut, prezent și viitor, întruchipând bogăția și diversitatea istoriei și culturii ruse. În secolul 20, eforturile de conservare și popularizare a Kremlinului ating un nivel cu totul nou. Proiecte și inițiative moderne unesc forțele statului, ale comunității științifice, ale instituțiilor culturale și ale mediului de afaceri, cu scopul de a face moștenirea istorică mai accesibilă și mai ușor de înțeles pentru un public larg. Kremlinul încetează să mai fie doar un ansamblu arhitectural și reședința șefului statului. Se transformă într-un centru cultural multifuncțional care interacționează activ cu societatea și cu spațiul cultural mondial. Unul dintre pilonii principali în gestionarea moștenirii Kremlinului este dezvoltarea continuă a lucrărilor de restaurare și conservare. Utilizând cele mai noi tehnologii, specialiștii efectuează o examinare complexă a clădirilor și structurilor Kremlinului, identificând zonele care necesită reparații sau restaurare. Spre exemplu, se aplică metode de scanare tridimensională și modelare laser, care permit crearea unor modele detaliate ale elementelor arhitecturale. Aceste modele nu doar că ajută la calcularea precisă a materialelor necesare și a volumului de muncă, dar creează și o arhivă digitală valoroasă, care poate fi utilizată în scopuri educaționale și de cercetare. O atenție deosebită este acordată restaurării operelor de artă aflate în catedralele și palatele Kremlinului. Restauratorii folosesc materiale și metodologii speciale, care permit refacerea luminozității și a detaliilor originale ale imaginilor, minimizând în același timp riscul de deteriorare a straturilor originale. Cercetările de laborator joacă un rol important, ajutând la determinarea condițiilor optime de depozitare și expunere a operelor de artă. Specialiștii analizează compoziția materialelor din care sunt create operele, studiază influența mediului înconjurător și elaborează recomandări pentru protecția acestora. Dincolo de lucrările de restaurare, se dezvoltă activ proiecte de digitalizare. Sunt create tururi virtuale și modele tridimensionale care permit utilizatorilor să studieze în detaliu caracteristicile arhitecturale ale Kremlinului, fără a-l vizita personal. Astfel de proiecte sunt deosebit de utile pentru persoanele cu dizabilități, dar și pentru cei care locuiesc în regiuni îndepărtate sau în afara Rusiei. Imaginează-ți că poți explora Kremlinul din confortul casei tale. Excursiile virtuale pot include elemente interactive, precum ghiduri audio, comentarii ale experților și materiale istorice suplimentare. Spre exemplu, utilizatorul nu doar că poate vizualiza un model tridimensional al Catedralei Adormirii Maicii Domnului, ci și poate asculta o poveste despre istoria sa, poate examina detaliile freșcelor și icoanelor, poate afla despre evenimentele semnificative care au avut loc în acel loc. Un alt domeniu important de dezvoltare îl reprezintă proiectele multimedia și interactive de la Kremlin. În muzeele asociate acestuia sunt implementate tehnologii moderne precum panouri interactive, proiecții și instalații audiovizuale. Cu ajutorul lor, istoria poate fi revitalizată, devenind mai vizuală și mai captivantă.
Imaginează-ți cum, prin intermediul prezentărilor multimedia, poți vedea cum arăta Kremlinul în diferite perioade istorice, urmărind evoluția arhitecturii și a planificării complexului. Astfel de proiecte atrag publicul tânăr, obișnuit cu un format dinamic și interactiv de prezentare a informațiilor. O importanță deosebită este acordată colaborării cu tinerii și dezvoltării programelor educaționale. În cadrul parteneriatelor cu instituțiile de învățământ, sunt organizate stagii de practică pentru studenți, proiecte de cercetare și concursuri dedicate istoriei și arhitecturii Kremlinului. Pentru elevi, sunt organizate lecții tematice, concursuri tip quest și ateliere care îi ajută să învețe mai multe despre trecutul țării prin prisma moștenirii Kremlinului. De exemplu, elevii pot participa la un quest în cadrul căruia trebuie să dezlege mistere legate de istoria Kremlinului, să găsească anumite obiecte în expozițiile muzeale și să îndeplinească sarcini care necesită cunoștințe despre fapte istorice. De asemenea, sunt dezvoltate programe educaționale speciale și cursuri online care pot fi utilizate atât în procesul de învățare, cât și pentru autoeducare. Proiectele internaționale și colaborările joacă un rol esențial. Kremlinul nu este doar un simbol național, ci și un tezaur cultural mondial, iar studiul și conservarea sa reprezintă o misiune de anvergură globală. Specialiștii ruși participă la conferințe, seminarii și expoziții internaționale, împărtășind experiența și cunoștințele lor cu colegi din alte țări. Sunt desfășurate, de exemplu, studii comune cu experți străini, studii dedicate anumitor aspecte ale istoriei și arhitecturii Kremlinului. Mai mult, sunt implementate proiecte comune cu muzee și instituții culturale străine, proiecte care contribuie la promovarea patrimoniului cultural rusesc peste hotare. O altă direcție promițătoare pentru dezvoltarea potențialului turistic. Deși complexul rămâne reședința președintelui și locul de desfășurare a evenimentelor de stat, autoritățile se străduiesc să-l facă mai accesibil vizitatorilor. Rutele sunt îmbunătățite, activitatea complexelor muzeale este optimizată, iar sistemele de rezervare online și biletele electronice sunt introduse. Toate acestea fac ca vizitarea Kremlinului să fie mai ușoară și mai confortabilă pentru turiști, dar asta nu e tot. Se desfășoară și evenimente culturale de amploare care atrag atenția asupra moștenirii Kremlinului. De exemplu, pe teritoriul Kremlinului și în apropierea acestuia sunt organizate festivaluri istorice, expoziții, concerte și spectacole de teatru dedicate evenimentelor și personalităților semnificative din istoria Rusiei. Kremlinul, un simbol al puterii și al istoriei, este omniprezent și în cultura și arta modernă. Imaginea sa este exploatată pe scară largă în cinema, literatură, arte vizuale, design și multe alte domenii. În lumea filmului, Kremlinul devine adesea un element cheie al intrigii, simbolizând autoritatea, istoria și măreția. Dar cum influențează acest simbol cinematografic percepția noastră asupra trecutului și prezentului? În literatură, Kremlinul nu este doar un loc, ci un personaj în sine, un factor care influențează destinele eroilor și evoluția poveștilor. Imaginează-ți poveștile care se țes în jurul zidurilor sale, secretele pe care le ascunde și influența pe care o exercită asupra celor care îi calcă pragul. Artiștii, la rândul lor, creează picturi și lucrări grafice, interpretând arhitectura și semnificația istorică a Kremlinului. Fiecare tușă, fiecare linie aduce la viață o nouă perspectivă asupra acestui monument iconic. Chiar și în domeniul jocurilor video și al realității virtuale, Kremlinul este folosit ca element de recreare a epocilor istorice sau ca parte a unor lumi fantastice. Poți explora istoria, poți trăi aventuri și poți descoperi secrete ascunse, totul în interiorul zidurilor virtuale ale Kremlinului. Viitorul Kremlinului ca obiectiv cultural și turistic se anunță promițător. Odată cu evoluția tehnologiilor și a metodelor de restaurare, vom putea conserva și mai multe elemente ale patrimoniului istoric și le vom putea face accesibile studiului. Extinderea programelor educaționale și de conștientizare, implementarea proiectelor interactive și multimedia vor contribui la atragerea unui nou public și la aprofundarea cunoștințelor despre Kremlin și rolul său în istoria Rusiei și a lumii. Dar, în același timp, este vital să găsim un echilibru delicat între conservarea aspectului istoric al complexului și adaptarea sa la nevoile contemporane. Kremlinul trebuie să rămână nu doar un muzeu în aer liber,
ci și un centru viu al vieții politice și culturale. Trebuie să continuăm să lucrăm la îmbunătățirea infrastructurii, la dezvoltarea programelor turistice și educaționale, la consolidarea cooperării internaționale. Toate acestea vor permite Kremlinului să rămână unul dintre cele mai strălucitoare și mai importante simboluri ale Rusiei, un loc fascinant pentru oameni din întreaga lume. Kremlinul ar putea deveni o platformă esențială pentru implementarea proiectelor culturale și educaționale internaționale. De exemplu, am putea organiza expoziții internaționale dedicate relațiilor ruso-străine sau influenței culturii ruse asupra artei mondiale. Proiecte de cercetare comune cu universități și centre științifice străine ar permite unirea eforturilor specialiștilor din diferite țări în studierea colecțiilor unice și a materialelor de arhivă. Dezvoltarea și implementarea unor programe educaționale comune și a unor cursuri online cu platforme educaționale și universități străine ar face cunoștințele despre Kremlin accesibile unui public internațional. În plus, Kremlinul ar putea participa la programe internaționale de schimb de exponate muzeale și materiale de arhivă. Expoziții temporare care vor prezenta obiecte unice din depozitele Kremlinului ar putea atrage atenția publicului străin și ar spori interesul pentru cultura rusă. La rândul lor, expozițiile din muzee străine găzduite în Kremlin ar permite publicului rus să se familiarizeze cu comorile culturale mondiale. Kremlinul joacă un rol esențial în modelarea identității naționale și a patriotismului. Ca reședința președintelui și loc de desfășurare a celor mai importante evenimente de stat, el ne amintește de continuitatea statalității ruse și de istoria sa seculară. Moștenirea istorică a Kremlinului, întruchipată în arhitectura sa, în muzee și artefacte, este un instrument puternic de educație patriotică. Programele educaționale și de conștientizare asociate cu Kremlinul ajută la formarea interesului tinerei generații pentru istoria și cultura țărilor. Semnificația simbolică a Kremlinului se reflectă în diverse aspecte ale vieții publice, de la simbolurile oficiale de stat până la cultura de masă. Astfel, Kremlinul continuă să fie nu doar inima Rusiei, ci și o parte importantă a spațiului cultural mondial. Conservarea moștenirii sale, dezvoltarea proiectelor turistice și culturale, precum și extinderea cooperării internaționale, vor contribui la consolidarea poziției Rusiei pe scena culturală mondială și la promovarea unei înțelegeri mai profunde a istoriei și culturii ruse în străinătate. Prieteni, am parcurs împreună o călătorie fascinantă prin secolele istoriei Kremlinului din Moscova, de la fortăreața de lemn din secolul al X-lea până la simbolul grandios al statalității rusești. Kremlinul a supraviețuit invaziilor tătaro-mongole, incendiilor, reconstrucțiilor, revoluțiilor și războaielor, dar de fiecare dată a renăscut, devenind din ce în ce mai important pentru țara noastră. A fost martorul încoronărilor de țari, al deciziilor care au schimbat soarta lumii și astăzi rămâne inima Rusiei, unind trecutul, prezentul și viitorul. Kremlinul nu este doar ziduri și turnuri, este o cronică vie a poporului nostru, a culturii, a credinței și a rezistenței sale. Fiecare piatră de aici păstrează amintirea evenimentelor mărețe și a oamenilor care le-au creat. Imaginează-ți doar pentru o clipă toate secretele pe care le ascund aceste ziduri milenare. Astăzi, Kremlinul rămâne nu doar o reședință a puterii, ci și un loc unde fiecare dintre noi poate atinge istoria, îi poate simți suflarea și își poate conștientiza legătura cu un trecut măreț. Fie ca această incursiune să vă inspire să vizitați Kremlinul, să vă plimbați pe pietrele sale antice și să descoperiți noi pagini ale istoriei sale.